sunt Fabian și am trecut pe lângă acest bloc și l-am văzut și am văzut că este atât de urât și am decis să fac un videoclip cu acest bloc. Cred că este bântuit, este de foarte, foarte, foarte mulți ani. Ia uitați înăuntru. Ce uși! Cât de vechi poate fi! Pereții sunt sparți. Mizerie. Și am decis să fac un episod. Acolo sunt biciclete și lângă este o piscină. Cât de urât poate fi. Uitați. Uitați. Nu știu dacă trăiesc oameni aici. Dar este foarte, foarte, foarte urât. Mai încolo nu cred că vom putea merge pentru că nu cunosc pe nimeni și este foarte, foarte urât în față. Uitați cât de urât poate fi! Wow! Doar atât este... Aici este un pat. Wow! Hai să vedem de mai aproape. Uitați, deci... Uitați ușa. Din ce este făcută și dulapul. Nici ușă nu are. Wow! Foarte ciudat aici. Nu știu cum pot trăi oameni, dacă trăiesc aici și supraviețuiesc. Dar uitați, pereții sunt sparți. Este foarte, foarte mizerie. Uitați. Pietre, pachete de țigări. Vată. Nu știu ce fac oamenii aceștia. Și uitați și acolo. Și văd că este o mașină aici, dar nu știu a cui e. Da, sigur trăiesc oameni aici. Și este foarte urât. Cam atât cu acest episod. Pa, pa!